Aseară mi-am arătat indignarea publică pentru situația pedofilului care a fost pus în libertate de către un judecător. Așa cum am spus-o și aseară și o să o spun mereu, toată susținerea și toată admirația pentru judecătorii onești din România. Însă în momentul în care ai un pedofil care a îngrozit un cartier din București, de fapt mai mult un sector din București, sectorul 3, în momentul în care se motivează că de fapt nu este un pericol public și că de fapt copiii i-ar fi spus să-i atingă în zone intime și să le ceară fotografii cu zone intime și așa mai departe, lucrurile, așa cum poate ați văzut aseară, pentru mine sunt revoltătoare. Absolut inadmisibile. Ce s-a întâmplat astăzi este ceva ce n-am cum să nu salut. Și cred că este bine să vedeți și această continuare, pentru că de foarte multe ori în situațiile în care aceste cazuri devin publice, în momentul în care presa vorbește, în momentul în care societatea civilă vorbește și remarcă aceste situații și vorbește despre faptul că ele sunt inadmisibile, că sunt intolerabile, există și răspunsuri din partea instituțiilor statului. Și în cazul acesta, doamnelor și domnilor, avem o răsturnare de situație. Judecătorul care l-a eliberat și a dat vina pe copii va fi cercetat disciplinar de CSM. Poliția română îi va verifica pe agenții secției 12 care au întârziat ancheta. Un alt element foarte important în urma prezentării acestui caz. În premieră, anchetatorii recunosc că reporterii observatori s-au mobilizat mai repede decât ei. Individul ar putea ajunge în sfârșit după gratii, după ce a dezvăluit în direct că a întreținut relații sexuale cu un minor. Atenție, urmează informații cu un puternic impact emoțional și vreau să îmi exprim încă o dată, cum să spun, poate cuvântul corect n-ar fi chiar admirație, dar în cazul acesta, faptul că la atât de puține ore CSM-ul de la vârf s-a sesizat în urma prezentării publice a acestui caz, n-ai cum să nu recunoști acolo unde se acționează. E o răsturnare de situație, judecătorul va răspunde, polițiștii vor răspunde.